afacerea în domeniul vinificației am început în anul 2000 pe baza fabricii din Căinari. Era o fabrică care era fondată pe anii 1950. Era o fabrică cu utilaje foarte vechi, utilaje clădiri foarte vechi. Începând din anul 2016 am început să schimbăm totul în această fabrică și acum suntem în lucru cu un proiect foarte ambițios, un proiect industrial și cu agrement Căinar, care sperăm în timp de 2 ani de zile să-l terminăm. Să avem succes, să deschidem locuri de muncă, să aibă concetățenii noștri unde activa, nu plece peste hotare, să ne mândrăm cu țara noastră, cu produsul nostru. La microcapital am luat un capital de lucru pentru a finisa piscina din zona de agrement și pentru niște mijloace circulante, pentru activitatea societății. Mi-a plăcut că a fost foarte operativ, credite la alte bănci noi nu mai avem. Pandemie, știți, când te apropii de o bancă, începi să-ți plătească dosarul, durata durează și o lună și două, dar, cum spune acea vorbă moldovenească, că lingura îți trebuie și atunci când borșul este fierbinte. Păi, atunci am avut și eu nevoie de microcapital, am văzut că am găsit o înțelegere și o operativitate, ceea ce îmi place mie. Timp de jumătate de zi am luat și credit. Lucrăm sub marca Domeniile Căinari. Sperăm foarte mult cu finanțarea proiectului nostru, să avem foarte mulți oaspeți, foarte mulți turiști, mai ales din Republica Moldova. Sperăm să fie un brand pe sute de ani, să rămâie la nepoți, strănepoții mei, pentru că este o afacere de familie. Avem un succes deja foarte bun pe piețele din China, piețele din România, din Vietnam, din Cehia și din Polonia. Sper în Republica Moldova, când se va termina acest complex turistic industrial, să avem un succes foarte mare cu aceste vinuri. Compania Microcapital a venit pe piața Republicii Moldova din 2013. De la bun început, noi ne-am propus să venim în Republica Moldova pentru a fi un suport pentru micii antreprenori, pentru agricultori, așa cum agricultura și ramurile conexe constituie o parte importantă a PIB-ului Republicii Moldova, pentru ei să fim un suport. Ne bucurăm foarte mult că lucrurile în Republica Moldova continuă să se dezvolte, afacerile continuă să se dezvolte, să continuă să crească. Ne bucurăm foarte mult de acest lucru și ne vom strădui și în continuare să fim alături de acest succes a antreprenorilor.